Bine ați revenit pe Bibi Vlog. Astăzi o să fac un decor pentru Crăciun. Vă trebuie un borcan, acoarele, șervețele ca să nu vă murdăriți și 3 pensule. Și apă. Voi face un om de zăpadă. Să vedem cum o să ne ies. O să vă las pe aici, am un link ca să intrați la un alt filmuleț, dar nu știu dacă l-am postat. Dar dacă apăsați pe unicul într-un cerc, o să aveți alte filmulețe pe care le-am mai făcut. Nu o să pictez pe fund pentru că o să rămână pe orice spune să se usuce, o să rămână imprimată vopseaua după aceea. Am încercat odată și asta mi s-a întâmplat. Nu trebuie să folosiți aceleași acoarele ca și mine. Puteți să folosiți și alte culori. Eu vreau să-l fac cât de cât original. Gata. Dați. Luăm culoarea portocaliu. Și pictăm nasul omului de zăpadă.
Și gata. Îl vom lăsa să se usuce. Între timp vom picta ochii și gura. La ochi, gura și la gură trebuie să folosiți o pensulă mai subțire. Eu voi folosi una care are de 4, așa scrie aici. Asta nu mai văd ce scrie, că am pictat. Dar capetele trebuie să fie mai subțiri. Astfel nu se va putea. Astfel va fi mai greu. Pentru că am încercat odată, chiar și de mai multe ori, și mi-a fost foarte greu. Am luat prea multă apă decât vopsea. Acesta îl voi lăsa să se usuce și îl voi face mai târziu. Îmi place foarte mult să pictez. Uitați celălalt ochi. Sau așa. Așa sau așa. Acum trebuie să las să se usuce. Am o idee. Stă. Nu de asta am scos capacul, ca să-l pot ține. Gata. Alb. Și voi corecta într-un fel. Dar mai întâi trebuie să iau culoarea de pensulă foarte bine. S-a făcut un bej. Mie îmi place foarte mult, sau culoarea pielii mai mult. Puțină apă. Da, nu mai am. Da. Să nu fac gri. Gata. Voi mai picta puțin pentru că mi s-a mai luat puțin de vopsea. Până când se mai usucă, am luat o bucată de hârtie roz
dar nu vreau să o fac roz, așa că voi lua verde. Și voi lua o foarfecă aici. Gata, mi-am luat și o foarfecă de nevoie. Dacă vreau să fie egală. Sau aproape egală. Am uitat să mai iau ceva. Revin imediat. Cum aracet? Voi folosi una dintre pensule. Voi opta, cred că voi opta mai mult pentru cealaltă. Să vedem sau dacă nu, sau dacă vrea el acest tub să fie cinstit și să nu mai pună să-i desfacă focul. Are mult aer, pentru că l-am folosit foarte. Da, mai are. Îl voi pune în borcan ca să stea așa. Să-ți liniștiți. Voi nu trebuie să faceți asta dacă nu vreți. Am o altă idee. Să-i scot asta din nou. Sau să folosesc o de asta. La asta e culoasă, așa că cred că voi folosi. Nu mai folosesc capacul pentru că am folosit una cu acest păr de pensulă și mi-a fost foarte greu să spăl. Trebuie să stau foarte mult la baie ca să o spăl. Dar din fericire s-a luat. Ușurel. Gata. Și aici o să fie drept. Și gata. Mă gândesc cum să-i fac o gaură. Am uitat. Nu mai găsesc acel lucru pe care îngăurea lucruri, foaia, nu lucrurile. Yay! Am reușit. Gata. Nu, poate mai am nevoie de el și nu știu ce să fac. Să pictăm. S-a descris mult mai ușor decât portocaliul. La portocaliu a fost chiar foarte greu. Seriu că mai lichidă. Și lipicios. Puțin. La gunoi cu voi. Cred că îmi trebuie o pensulă mult mai mare. Pentru că așa va dura mult mai mult. Nu eram uitat.
e mai repede. Acum unde îl vei pune? Oh nu, oh nu. Oh. Așa nu e ca de acum o fac pe mâine. Și eu. Ok, s-a uscat. Iar eu vreau să scriu pe spate ceva. În engleză. Merry Christmas. Crăciun fericit. Eu sper să-mi iasă, dar nu cred că îmi va ieși chiar cum vreau. Voi nu trebuie să faceți acest lucru dacă nu vreți. Eu îl fac pentru că mie îmi place foarte mult să pictez și m-am gândit de ce să nu scriu Merry Christmas. Dar trebuie să scriu ușor. Mai bine las așa. Dacă greșesc ceva, refac. Dacă vreți și voi să scrieți Merry Christmas, Merry se scrie cu 2 de R și la sfârșit nu puneți I și puneți Y. Uh-oh, m-am murdărit. O fi mai greu la C, pentru că el e cam rotunjel. Dar mi-a ieșit chiar frumos.
Am scris Merry Christmas. Iar acum voi pune semnele exclamării pentru că am rămas fără baterie. Semne exclamării este Merry Christmas. Maica. Stați liniștiți. Nu se pătează asta, masa, dacă aveți. Și în plus, acoarele acestea rămân solide. Sunt solide, iar dacă bagi apa în ele, se transformă în lichide. Merry Christmas cu mare inimioară. Eu cred că ar trebui să zicem și data, să spunem data. Fac așa pentru că mi este mult mai greu. Mi este foarte greu. Voi nu trebuie să scrieți data dacă nu vreți. 11. Voi scrie mai jos că am făcut inimioară foarte mare. Două. 10. E tare greu. Să vedem dacă s-au uscat pălăria. Uitați cum a ieșit. Poate scrie Merry Christmas 28/11/2020. Să închidem să nu se usuce și să vedem ce mai face capacul. S-a făcut. Voi eventual puteți face din altceva pe o sticlă de plastic. Uitați. Tadam! Acesta este videoul de la astăzi. Nu uitați să dați like și subscribe. Pa, pa!